Știi de ce, nu? Pentru că am făcut poze așa, de aici, normal că se vede. Oricum a fost foarte scurt, dar... se vede. Oricum a fost foarte scurt, dar... a fost ok anul 2011, multe concerte și a fost plin de cântece noi. Am lansat Marionette, care a avut mult succes. Sincer, nu mă așteptam pentru că nu era pe genul house și dance. Și că o să fac scurtă la mână, zic eu. Câți fani ai pe Facebook? 530.000 și ceva de genul. 530.000 de semnături. În câte zile poți să semnezi atâta? Da. Cred că n-a semnat Băsescu în toată viața lui. Bine, mai sunt niște oameni acolo care nu sunt. știi de ce, nu? Pentru că am făcut poze așa, de aici, normal că se vede. Oricum a fost foarte scurt, dar...